Bună dimineața, dragii mei prieteni, invizibili ai canalului de YouTube. Acum o să înregistrez acest video în care o să învățăm adunarea, tehnici de adunare și de scădere pe abacul japonez. Spre deosebire de abacul european, în care erau 10 biluțe, pe abacul japonez sau soroban, cum se cheamă în limba japoneză, pe soroban avem bile cu o unitate, cele care sunt în partea de jos și 4 la număr, cu 5 unități, cele care sunt în partea de sus, și cu 10 unități, cele care sunt imediat în partea stângă a unităților. Operațiile creșterea unităților, unități, zeci, sute, mii, făcându-se de la dreapta spre stânga. Și bineînțeles că se alege tot timpul un punct din acesta de pe de pe linia mediană a cadrului. Evident, natura este foarte dură cu noi. La un avantaj care ți-l dă, îți generează cel puțin un dezavantaj, dacă nu o serie de dezavantaje. Pentru a se efectua calcule foarte rapide, cel care realizează calculul cu abacul trebuie să memoreze și să știe ce e trecut în partea stângă, adică numerele în complement față de 5. Că 5 minus 4 egal cu 1, 5 minus 3 egal cu 2, 5 minus 2 egal cu 3, 5 minus 1 egal cu 4. Sau 4 plus 1 egal cu 5. Sau 3 plus 2 egal cu 5. Sau 2 plus 3 egal cu 5. Sau 1 plus 4 egal cu 5. Și bineînțeles complement față de 10. Că 10 minus 9 egal cu 1, acestea trebuie memorate. Deci cel care efectuează calculele de adunare și de scădere trebuie să cunoască acest minim de operații. Ceea ce la abacul european nu era nevoie, pentru că el deja avea pe fiecare linie de calcul câte 10 bile. Deci avea sistemul de numerotare, avea numerele de la 0 până la 9 pe aceeași linie. Aici trebuie învățate și reținute în memoria utilizatorului sau calculatorului, celui care face calculul pe abac. Evident, noi am utilizat operația de adunare și scădere în momentul în care am prezentat în videourile anterioare, când am prezentat cum se face numărătoarea de la 0 până la 10 în primul videoclip, de la 0 până la 100 în cel de-al doilea videoclip. Practic a fost operația de adunare cu 1. Aceasta însemnând efectiv numărarea în sine. În momentul în care am mers invers, am făcut operația inversă de la 10 până la 0 sau de la 100 până la 0, am făcut operația de scădere. Acum vom învăța foarte simplu cum se fac operațiile. În acest video
am să mă acces pe operațiile pe o unitate, urmând în video următor pe două unități, prin unitate înțelegând numere cu o cifră, numere cu două cifre, urmând ulterior să le extindem la numere cu mai multe cifre. Pe un ABAC, cel care l-am eu de față, se poate reprezenta un număr cu 17 cifre. Există abace care au mai multe cifre și v-am arătat în videoul cu abacele, tehnică de calcul antică sau din vechime. V-am arătat și un abac cu 27 de cifre în care se puteau face operații cu numere de 27 de cifre. Evident că în viața de zi cu zi nu ne trebuie atât de multe numere, pentru că ele ar reprezenta o mărime fizică foarte, foarte mare, care nu o utilizăm zilnic în viața noastră de zi cu zi. Evident că există și abace mai micuțe cu 5 coloane sau cu 5 cifre sau cu 9 cifre sau cu 7 cifre. Asta pentru cele care sunt miniatură și poți să faci efectiv calculul într-un magazin sau oriunde ai nevoie de calcule rapide, în care se pot înmulți 2 kg de mere care costă atâta, plus 3 kg de pere care costă atâta și dă totalul, suma lor. Sau și așa mai departe, care nu costă sau numerele nu depășesc mai mult de 5 cifre. Și ele sunt efectiv miniatură și unele sunt făcute sub formă de breloc. Efectiv să îl poți purta la tine. În cazul de față este un abac care este făcut să fie utilizat și să faci calcule normale într-o sală de curs sau la serviciu. Calcule ușoare, relativ. V-am spus că pe el se pot efectua calcule foarte multiple și în videourile următoare o să facem calcul al ariilor, cercului, trapezului, triunghiului sau a volumelor diferitelor corpuri și care se pot face la fel de repede, poate chiar mai repede pentru cei care capătă dexteritate, pentru că totul se reduce la dexteritatea degetelor. Și ați văzut că pe abacul japonez există două. Adunare, care se face cu degetul mare, prin aducerea bilei de jos în sus, spre bara mediană. Scăderea la unități, care se face cu degetul arătător, se face de sus în jos. La biluța de 5, degetul arătător este adunare, degetul mare e scădere. Și bineînțeles combinația între cele două, în momentul în care dorim să punem 9 sau un anumit număr, 6, se utilizează ambele degete. Cel de sus aduce bila de 5, cel de jos aduce bila de o unitate. Dacă dorim să punem 7, se utilizează ambele degete. Pentru ștergere e operația inversă. Practic se introduc degetele,
pentru că bilele au formă din aceasta triunghiulară. Sunt rotunde, dar sunt triunghiulare. În momentul în care am pus degetul și apăs, el se poate deplasa în sus. Deci, efectiv, l-am pus jos și apăs. La fel este și la bilele de jos. Al meu are buton de reset și care mă ajută să inițializez rapid. Cele care nu au buton de reset, aducerea la 0, se pun cele două degete și se trage pe bara mediană. De la dreapta spre stânga. Sunt niște mici reguli care trebuie și ținerea creionului se face cu degetul mic, astfel încât să poți veni repede să scrii rezultatul. Pentru a aduna două numere și evident exemplu cel mai simplu pentru noi este 1 plus 1. Alegem unitățile la punctul de aici și începem. Se adaugă primul număr, după care se adaugă cel de-al doilea număr, 1 plus 1. Rezultatul final fiind 1, 2. Dacă avem de efectuat 2 plus 1, se pune primul număr și se mai adaugă al doilea număr, 1. Rezultatul final fiind 3. Sunt cele 3 biluțe care sunt aduse la bara mediană, cea de-a patra bilă fiind în spate. Dacă avem de efectuat 2 plus 3, se adaugă 1 plus 3, pentru că pentru celălalt o să vorbesc imediat 2 plus 3. 1 plus 3 se adaugă 1 și pe urmă încă 3. Rezultatul final fiind 4. Dacă avem de efectuat operația de adunare 2 plus 3, punem 2, 1, 2 și observăm că nu mai avem bile. 1, 2, nu mai avem pentru cea de-a cincea bilă. În momentul respectiv ne uităm aici. 2 plus 3 egal cu 5. Deci, mai avem de pus o bilă pe care nu mai avem aici. Din tabel, ca să punem o bilă, înseamnă că adăugăm 5, bila de 5 unități și trebuie să extragem 4. Rezultatul final fiind 5. Dacă avem de efectuat operația 4 plus 2, adăugăm 4 și trebuie să mai adăugăm încă două biluțe, neavând aici, mai avem de adăugat două biluțe. Ne uităm aici, la 2, ne uităm la 2 și înseamnă că adăugăm 5, cel de aici, și trebuie să scădem 3 bile. 1, 2, 3. Rezultatul fiind 6. Dacă avem de efectuat operația
3, 3 plus 4. Se adaugă 3 și mai avem de adăugat pe 4. 1, ne mai rămân 3 biluțe. Adăugăm pe 5, suntem aici, în cazul de aici. Adăugăm, mai avem 3, adăugăm pe 5, bila de 5 și scadem 2 biluțe. 1, 2. Rezultatul final fiind 7. Dacă avem 4 plus 5, adăugăm 4 biluțe și după aceea le adăugăm pe 5. Și nu se mai scade absolut nimic. Deci 5 minus 0 egal cu 5, care nu l-am scris aici. Pentru că este implicit. Și similar și la 10, care să ne trebuiască în videoul următor. Practic este operația în complement față de 5 și în complement față de 10. Cele două tabele care trebuie reținute pe din afară și trebuie exersate pe partea de soroban. Sub forma aceasta se fac operațiile de adunare și scădere pe abacul japonez. Dacă avem de adunat 6 plus 2, o să avem 6, la care se mai adaugă 2 biluțe. Rezultatul final fiind 8. Șapte plus 1 se pune primul număr, după care se adaugă cel de-al doilea, 1. Rezultatul final fiind 8. Dacă avem 6 plus 3, se adaugă 6 și încă 3. Rezultatul final fiind 9. Sub forma aceasta se fac operațiile de adunare pe un digit. În video următor o să facem adunările cu două cifre în care o să utilizăm și partea aceasta de complement față de 10, cea de-a doua tabelă. Cele două trebuie reținute pe din afară. Deci dacă trebuie să mă adaug o biluță și nu o mai am în partea de jos pentru adunare, în momentul respectiv trebuie să adaug bila de 5 și să scad din partea de jos 4 biluțe. Aceasta e reprezentarea. Grafic vine sub forma următoare. Deci sunt sub forma aceasta. Dacă trebuie să mă adaug o bilă și nu o mai am în partea de jos, adaug bila de 5 și trebuie să extrag pe cele de 4. Să extrag 4 bile din partea de jos de bilele de o unitate. Dacă avem cealaltă situație, dacă adaug o bilă de 5 și trebuie să mai adaug 2 bile, trebuie să adaug bila de 5 și mai scad încă 3 bile de câte o unitate.
Acum, operația de scădere este exact operația inversă a operației de adunare. Dacă avem de scăzut 9 minus 2, avem 9, primul număr, se scad două biluțe. Rezultatul fiind 7. Rezultatul citându-se, bilele care le am la bara mediană vine 5, 6, 7. Pentru că nu trebuie uitat, bila de sus și care e singură are 5 unități. Dacă avem de efectuat operația 7 minus 4, și o să intrăm la partea aceasta de tabelă, 7, trebuie să scădem 4 unități. Observăm că aici de la unități nu avem decât 2. Cea care trebuie scoasă este cea de 5. Neavând 5 7 minus 4, se scade cea de 5 și trebuie să mai adăugăm o unitate. Că suntem în cazul de aici. 5 minus 4 egal cu 1. Rezultatul fiind 3. 7 minus 4 egal cu 3. 9 minus 6, pentru a înțelege, iau un exemplu din aceasta pentru a înțelege cum se fac operațiile în complement față de 5. Avem 9 minus 6. Se scade 5, 6, rămân 3 bile. Practic, în cazul de față, n-a fost nevoie să mai utilizăm această tabelă de complement față de 5. Că dacă iau o bilă de 5 și am o valoare mai mică decât 5, trebuie să adaug numărul de bile care e diferența dintre 5 și cât scad eu sau adun. Sub forma aceasta se fac operațiile de adunare și de scădere. Deci ele sunt foarte, foarte simple și se învață foarte repede la nivel din acesta mecanic. După ce se fac câteva exerciții cu abacul, efectiv operațiile o să meargă foarte, foarte cursiv. Și o să facem după următorul video, o să facem și operațiile de adunare și scădere cu 2 cifre, în care o să utilizăm cealaltă tabelă, complementul față de 10. O să facem și o parte din aceasta de exerciții de adunări și scăderi multiple, începând de la 4 sau 5 numere de câte o unitate, pe urmă o să trecem la 2 unități, la 3 unități și așa mai departe, astfel încât să ne putem obișnui cu abacul fizic. Și o să observați că se fac foarte rapid operațiile, la fel de rapid ca pe un calculator. Diferența e că la calculator se apasă numerele, pe când la abac se mută biluțele. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizarea acestui videoclip și să ne vedem cu bine
la următorul videoclip în care o să fie adunarea și scăderea pe soroban cu două cifre. O zi plăcută și nu uitați deviza zilei de azi, de mâine și de ieri. Iubește cu mintea, gândește cu inima. La revedere, dragii mei!